Hei! Bună! Eu sunt Maria și bine venit pe canalul meu de YouTube! Sunt mama doi copilași de 1 an și 3 ani, iar astăzi plecăm într-o aventură. De ce zic așa de... eu sunt un pic speriată, pentru că mergem cu Maxi Taxi, mijloc de transport în comun. 30 de minute la un oraș mai mare de lângă noi. Hai să vedem cum mă descurc. Nu am carnet. De obicei cer ajutorul sucrului meu sau soțului meu, dar astăzi vreau să mă încumetez, să mă duc singură. Un pic de contur, un pic de limeu. Ești entuziasmată? Mergem bine! Haideți să vă arăt ce am pus în geantă ca să-i țin pe copii ocupați, că o să fie vreo 30 de minute, 40 de minute în Maxi Taxi. Am luat o carte pentru bebeluș cu litere și copilului îi place. Și animale, facem sunete. Da, plecăm, da, plecăm! O carte cu cariocă și stickere multe ca să lipim și să ținem ocupat. Pampers, apă, cumpărăm și niște snacks să avem cu noi, ceva ce să nu facă prea multă murdărie. Am emoții, da? O să fie bine. Hai să mergem. Suntem gata, am plecat. Și am ajuns la Lidl. Suntem la Lidl să luăm ceva de băut. Și ce snack vrei? Vrei pufuleț? Da. Bun, luăm pufuleț. Am ajuns în stație, copii au ocupație și așteptăm să vină transportul. A zis o doamnă de aici că numai ce a plecat Maxi Taxi, așa se numește la noi mijlocul de transport în comun. Acum a ajuns, n-am așteptat așa de mult. Hai! Hai să așteptăm să coboare oamenii. Hai! E faină reus! Da. Uite-o aici. Avem un pic jumate de drum și ajungem. Da. Copiii au mâncat, au băut apă, s-au uitat pe geam, am uitat după mașini. Genial! Acum mergem să căutăm cadou. Ajuns la Kaufland. Mergem direct la secția de jucării ca să nu mai pierdem timp. Da, am ajuns la secția cu jucării. Să vedem dacă luăm asta pare intern. O grămadă de Lego. Prima variantă asta, Lego, 118. A doua tot Lego, 113. Și jocul ăsta. Am și două. Până la urmă asta am cumpărat cadou. Am ajuns la Deichmann, am cumpărat. La ce vă uitați? Veniți să căutăm sandale, dar cred că luăm și perechea asta. Papuci. Ce număr e asta? 21. Așteaptă că rămân. Uite aici. Aici la Kaufland niște nuggets cu cartofi. Mi-am făcut și un prieten. Aici niște păsărele. Bine, acum fac păsărelele. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Mai venim. Dar nu prea curând. Sunt păsările. Să vedem cât avem de așteptat. Copiii s-au comportat exemplar. Au. Ciao! Am urcat și avem dat un loc. Hai să vedem ce am luat. Cu bebeluși erau foarte multe reduceri. 50 de lei am dat.
Da, îi se rupseseră sandalele lui Benaia și am găsit 75% reducere. Piele. Facem smoothie cu ceva fructe congelate. O să mă ajută. Nu sunt prea congelate. Afine. Uite aici o afină. Vrei o afină? Punem și niște mere. Pun așa cam o lingură. Lapte. Ne răcorim un pic, am făcut niște înghețată. Iar pentru băiatul cel mare facem smoothie. Ziua de azi a fost simplă, dar frumoasă. Asta înseamnă pentru mine viața de mamă și viața simplă. Să mă îmbrăc cu plimbare cu microbuzul până în celălalt oraș și să încerc să fiu prezent. Dacă rezonezi cu ce ai văzut, abonează-te și hai să trăim simplu împreună. Până data viitoare, nu uita să fii prezentă.